Atât de aici a fost alături de noi Nicușor Dan, președintele României. E victoria voastră, să știți! E victoria mii și mii de oameni care au făcut campanie zilele astea, care au crezut că România poate să se schimbe în direcția corectă. Să continuăm să credem în România și de mâine la muncă! Acum că oficial avem un președinte, atât pentru cei care l-au votat, cât și pentru cei care nu l-au votat, cred că este interesant să vedem evoluția lui Nicușor Dan până ajunge președintele României. Eu personal nu am văzut niciodată un om atât de fericit că a ajuns președintele României. Tare mult pentru tot. Domnule președinte, felicitări! Și nu mă refer la bucuria că a câștigat cursa electorală, dar parcă se citește în ochii lui că e fericit că are șansa să facă ceva pentru România. Acum, înainte să trecem la clip, vreau să vă mulțumesc din tot sufletul pentru toată susținerea pe care o arătați de fiecare dată și dacă bine voiți să faceți și acest clip să rupă bariera algoritmului YouTube, aș aprecia enorm dacă i-ați da un like, dacă v-ați abona într-un număr cât mai mare și dacă ați lăsa un comentariu, pentru că așa cum ați observat, încerc să vă răspund la toți, indiferent de cât de multe sunt. Acum, haideți să trecem la clip să vedem evoluția lui Nicușor Dan. Cum a reușit un olimpic la matematică cu breton de artist boem să ajungă președintele României? Aceasta este povestea parcă incredibil de reală. Curtea Constituțională validează alegerea domnului Nicușor Daniel Dan în funcția de președinte al României. Nicușor Dan, de la Contre cu primăria la Cotroceni. Fără prea mult spectacol, dar cu o logică rece, a reușit acolo unde alții au dat cu capul de pragul de sus. Haideți să vedem cum. Nicușor Dan s-a născut pe 20 decembrie 1969 în Făgăraș. Tatăl lui un muncitor la o fabrică chimică, mama contabilă. O familie modestă, dar cu reguli clare și respect pentru educație. Încă din primii ani, Nicușor era fascinat de ordine, simetrie și logică. În timp ce alți copii visau să devină piloți sau fotbaliști, el se juca cu fracțiile și cu creionul. A fost un elev model la liceul Radu Negru din Făgăraș, unde și-a descoperit adevărata vocație, matematica. A participat la Olimpiada Internațională de Matematică, unde a obținut 2 medalii de aur. La doar 18 ani era deja o legendă printre profesori. A studiat la École Normale Supérieure din Paris, o școală care a format laureați Nobel. A refuzat ofertele de a rămâne în Franța, spunând: România are nevoie de mine. Un patriotism discret, dar profund. Pe cât era de tăcut, pe atât era și de inteligent. Colegii îl descriau drept tăcut, dar genial. Se spunea că nu avea nevoie de laptop, totul era în mintea lui. A urmat după aceasta perioada de activism din umbră. Puteți să mă legitimați aici? În primul rând, puteți să vă legitimați dumneavoastră? Întors în România, a fost șocat de haosul urbanistic din București. În 2006 fondează Asociația Salvați Bucureștiul. Cu un telefon vechi și un teanc de legi sub braț, a început o luptă inegală cu mafia imobiliară. A blocat construirea unui turn între două clădiri patrimoniu, a oprit demolările ilegale și a devenit un simbol al luptei pentru orașe curate. În 2008 este dat afară dintr-o ședință publică pentru că filma. Răspunsul lui e dreptul cetățenilor să știe ce face administrația. A avut conflicte cu jandarmeria, a fost amendat, dar nu s-a oprit. Partenera sa, Mirabela Grădinaru, l-a susținut necondiționat, participând la proteste și chiar ajutându-l la redactarea de plângeri. Unele articole de presă îl numeau Don Quixote al clădirilor, altele îl considerau un erou fără cameraman, iar așa a devenit un coșmar pentru primari și dezvoltatori. Vedem în continuare ce se întâmplă. Aurelian Bădulescu mută ceva ce pare un dulap, da, un rodiv de mobilier. Într-un caz celebru, a dormit 2 nopți în fața unei clădiri de patrimoniu pentru a opri demolarea. Întrebat dacă nu îl sperie mafia imobiliară, a spus: matematica m-a învățat că fiecare problemă are și o soluție. Politica Batovina. În 2012 candidează independent la primăria capitalei. Un gest simbolic care prinde. Obține 9%. Pentru un anonim era enorm. E victoria voastră, să știți!
E victoria mii și mii de oameni care au făcut campanie zilele astea, care au crezut că România poate să se schimbe în direcția corectă. În 2015 fondează USB, Uniunea Salvați Bucureștiul, care în 2016 devine USR. Și ce să vezi, este votat de tineri, de profesori, de corporatiști, de toți cei sătui de corupție. Dar nu a fost totul lin. Poziția sa privind familia tradițională i-a adus critici. Nu s-a poziționat clar la început, ceea ce a fost perceput drept lașitate. Ulterior a clarificat: sunt pentru respect și egalitate. Statul nu trebuie să decidă cine pe cine iubește. Odată cu el a adus în Parlament un alt ton, tehnic, informat și fără glume. Ba chiar a fost poreclit excelul ambulant. Îi corecta pe ceilalți din plen cu articole din lege. Unii îl considerau din păcate prea rigid, dar a fost singurul care a cerut o analiză completă a cheltuielilor Camerei Deputaților și în plus a fost singurul care a refuzat diurna la un congres. Devine într-un final primarul Bucureștiului. În 2020 câștiga primăria capitalei. A moștenit datorii uriașe, companii municipale parazitare și un sistem blocat. A anulat zeci de dosare suspecte, a pus bazele digitalizării dosarelor și a reformat sistemul termic. A introdus bugetul participativ și platforme pentru sesizări online. A fost criticat pentru lipsa de comunicare, dar a răspuns: nu sunt influencer, sunt administrator. În 2023, Agenția Națională de Integritate l-a acuzat pentru conflict de interese. A răspuns cu documente și a câștigat în instanță. A fost criticat că nu apare suficient în media. A răspuns: nu sunt un brand, sunt un funcționar public. Iar în 2024, ce să vezi? Este reales, majoritar în sectoarele 1, 2 și 6. Alegătorii au apreciat onestitatea și refuzul populismului, un lucru mai rar întâlnit în cazul altor concurenți la cursa prezidențială. Calea spre Cotroceni nu a fost deloc ușoară. În 2025 anunță candidatura la președinție, cu o campanie fără fast, dar cu un program stufos. 87 de pagini, din care 60 erau cu grafice. Voi candida independent. Sunt deschis să încep discuțiile cu partidele pro-occidentale pentru susținere. Este nevoie de un președinte care să se asigure că direcția reformistă pe care partidele pro-occidentale o propun azi va fi urmată cu adevărat. A refuzat campania negativă, nu și-a atacat adversarii, ba chiar într-un meeting a spus: votul meu e matematica. Dacă nu rezolvi, nu primești punctajul. Un mesaj, în opinia mea, foarte clar de la români că nu se mai poate în felul în care s-a făcut politică până acum. Unul dintre cele mai virale momente din campanie a fost când și-a contrazis candidatul populist, despre care am mai vorbit noi pe canal, cu, ce credeți, un grafic. Aici e rata natalității. Nu crește. Scade. A propus reforme profunde. Digitalizarea ANAF, sistem unic de identitate digitală, transparentizarea contractelor publice în timp real. A vorbit despre neutralitate geopolitică rațională, investiții în educație STEM și consolidarea infrastructurii IT a statului. Ăsta e motivul pentru care a crescut cursul, pentru că nu reușiți să proiectați încredere în guvernarea dumneavoastră viitoare, pentru că nu reușiți să proiectați decât haos. Creșterea cursului vine din neîncrederea mediului financiar pentru ce poate să facă un președinte Simion. Pentru că vorbește de referendum pentru turul 2 înapoi, vorbește de alegeri anticipate, vorbește de naționalizare, vorbește de Călin Georgescu, prim-ministru al României. Ăsta este motivul pentru care mediul financiar nu are încredere. Ăsta e motivul pentru care a crescut cursul, ăsta este motivul pentru care o să avem inflație, ăsta e motivul pentru care oamenii o să plătească rate mai mari la creditele lor. A câștigat cu 53,6%. A fost votat masiv de diaspora, tinerii educați, dar și de antreprenori. A fost numit președintele algoritmului. Dar a existat și o parte a omului privat, Nicușor Dan. Nicușor Dan trăiește de peste 20 de ani cu partenera sa, Mirabela Grădinaru. Au 2 copii, Ahea și Antim. Nu sunt căsătoriți, fiind o alegere personală, dar cine știe dacă nu vom vedea o nuntă prezidențială. Pentru că alegem să nu trăim în întuneric. Pentru că alegem adevărul și nu minciuna. Alegem curajul, nu frica. A declarat într-un interviu: o hârtie nu face o familie. Dragostea, da. Respectul reciproc, da.
Această alegere clar că a fost criticată de unii conservatori. El a răspuns: nu voi folosi viața mea personală ca instrument politic. Familia mea nu e pe afiș. Acesta a refuzat pe cât posibil să-și expună copiii în public. Nu apar în poze de campanie, îi ține departe de presă. Lucru perfect normal dacă e să mă întrebați pe mine. Îi plac drumețiile, muzica clasică și colecționează ceasuri vechi. Ba chiar spune că relaxează să repare mecanisme. Un om liniștit care poate și cred și sper că va aduce prosperitate și o stare de bine generală în România. Are un cerc restrâns de prieteni, în general profesori și cercetători, motiv pentru care nu frecventează evenimentele mondene. Nu cred că o să-l vedeți prea curând la un astfel de eveniment. Acum poate că vă întrebați ce urmează. Un președinte fără carismă clasică, dar cu un stil care poate aduce o schimbare în România. Într-o țară în criză, cu un stat care scârție, poate fi logica soluția? Nicu Șordan nu e un salvator, dar e un om care crede în ordine, în legi și în cifre. Și poate tocmai de asta este atât de potrivit pentru vremurile acestea tulburi în care trăim. De la ecuații la echilibru național. Nicu Șordan arată că nu ai nevoie de o carismă deosebită ca să ai impact. Acum sperăm că Nicușor este alegerea corectă pentru România și țara asta se va redresa din toate punctele de vedere. Dar tu ce ai face dacă ai ajunge președinte? Lasă-mi răspunsul tău în comentarii, chiar sunt curios să-ți aflu opinia. Acum, dacă ai rămas până la final, vreau să-ți mulțumesc că ai urmărit toată evoluția lui Nicu Șordan de la activist la președinte, să te rog să-i dai un like, să te abonezi la canal și de ce nu să lași un comentariu pentru că mă ajută foarte mult să rup algoritmul YouTube-ului în două. Chiar acum puteți vedea membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, ba chiar avem și 2 membri noi, iar dacă vreți și voi să vă alăturați acestora, o puteți face de pe linkul din descriere sau din secțiunea Alătură-te și beneficiați de niște emoji speciale pe care le puteți folosi în comentarii de la cea mai mică opțiune. Vouă vă mai spun că ați evitat să fiți dezinformați pentru că ați urmărit stația dezorientării, iar până data viitoare, stay safe!